Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată am simțit o ghidare puternică să fac două analize de tarot care îți vor oferi ție mesaje din partea Universului în acest moment. Sunt mesaje urgente pe care tu este nevoie să le știi. Și avem numărul 1, piatra galbenă, sau numărul 2, piatra mov. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, fix cum simți, fix așa procedezi. Este important momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip și nu momentul în care el a fost postat. Bun, și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și astfel îmi poți mulțumi, astfel mă poți ajuta. Te îmbrățișez cu drag și ne vedem la varianta aleasă de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem în primul rând oracolul, ce mesaj are pentru tine. Da? Este un oracol șamanic. Hai să vedem ce trebuie tu să știi în acest moment. Care sunt mesajele pentru tine din partea Universului. Deja a ieșit primul mesaj care vorbește despre matrixul divin, foarte frumos. Numerele importante 2, 4, 6, 24. Este clar aici că realitatea este fix așa cum tu gândești. Și pentru cineva este important de menționat următorul mesaj. În momentul în care mintea ta va fi limpede, în momentul în care tu vei gândi într-un mod pozitiv, în momentul în care în mintea ta tu ești bine, ești ok, atunci și din punct de vedere fizic este clar că lucrurile se așează. Următorul mesaj, au ieșit două, da? Aici avem numerele importante. Din nou 4, 9, 13, 49 și simt aici să-ți transmit că runele, da, pot avea un rol important pentru tine. Da? Ți se spune că în cer sunt anumite scrieri sau să te uiți după semnele, da, care pentru tine apar pe cer. Pentru unii putem să discutăm și despre niște evenimente importante din punct de vedere astrologic care se petrec, da, pe cer și care, uite, îți pot impacta viața, dar este important să ții cont de faptul că acele evenimente se petrec în momentul în care tu asculți citirea sau în preajma acelei date. Următorul mesaj este spiritul râului. Este un moment de aventură, ți se cere să lași lucrurile să curgă aici, să lași lucrurile să se desfășoare în viața ta. Numărul 5, din nou foarte important pentru cineva, și 50. Deci, simt aici că în unele cazuri e ca și cum doar jumătate din ceea ce tu ți-ai propus s-a îndeplinit. Tocmai pentru că este nevoie, așa cum am spus, să-ți creezi tu realitatea. Este nevoie să urmezi semnele care ți se arată. Și mai mult decât atât este nevoie să iei în considerare toate acele evenimente care se întâmplă în jurul tău, pentru că totul se întâmplă cu un rost în viața asta. Da? E bine să-ți construiești imperiul tău, să faci ceea ce crezi, dar cu elementele pe care tu le ai la îndemână. Da? Simt să-ți transmit că, uite, dacă ești o persoană singură sau vrei să cunoști pe cineva, uite, cărțile îți spun să nu cauți departe, să vezi și tu unde merg prietenii tăi, unde merg cunoștințele tale, să mergi acolo, da? Pentru că Universul așa vorbește, prin ceea ce tu deja ai. Da? Bun, să vedem în continuare și niște mesaje din partea tarotului pentru tine. Ce trebuie tu să cunoști în acest moment? Care este mesajul tău? Au ieșit 3 cărți foarte pozitive.
care din nou vorbesc despre emoție, despre planul spiritual. La baza acestui pachet avem o carte foarte frumoasă, 6 de cupe, 9 de spade. Cuiva este teamă să nu fie din nou abandonat, simt aici o rană a abandonului în unele cazuri și cu 5 de monede, deci poate un abandon care s-a petrecut în copilărie sau poate chiar o despărțire. E ca și cum fie ți este teamă să nu fii abandonat, fie aici este un moment în care ți se cere să te întorci la copilul tău interior. Foarte important acest lucru. Foarte, foarte important. Prima carte este Valetul de cupe. O energie extrem de frumoasă, care din nou vorbește despre inocență, despre puritate. Văd niște mesaje frumoase pe care tu le-ai primit sau pe care urmează să le primești. Poate să fie chiar o invitație undeva anume, o invitație în oraș, o invitație la o rudă, orice. Apoi avem o arcană majoră, roata destinului, care, uite, seamănă așa ca și configurație cu, da, ca și desen, cu aceste cărți șamanice, da, cu acest oracol, care mie personal mi este foarte, foarte drag. Roata destinului este clar că aduce schimbarea, dar mai simt aici să-ți transmit că și tu ești persoana care poate să pornească schimbarea, adică universul ți-a oferit, văd eu aici, toate elementele, dar dacă tu nu acționezi, atunci ele se vor întâmpla mai târziu. Da? Roata destinului vine și îți schimbă lucrurile, pune totul în mișcare. Și avem 9 de cupe, e ca și cum te învață să te bucuri din nou de viață, te învață să apreciezi din nou ceea ce tu ai lângă tine, iubire, soț, iubit, soție, iubită, poate să fie vorba și despre prietenii tăi, despre ceea ce tu ai în acest moment în jurul tău. Voi extrage și un mesaj suplimentar, da? Bun, a ieșit un mesaj și încă unul a sărit. Deci e ca și cum tu fugi aici de o responsabilitate, fugi de ceva mare. Da? Avem această carte cu un munte, deci este vorba despre un munte, despre ceva puternic, despre ceva care ție ți oferă putere, siguranță. Poate unii îl vedeți ca pe un obstacol, dar să știți că în general, în zona montană există o energie specială acolo, e o energie de o putere foarte mare. Da? Fiecare loc are energia asta. Și aici, uite, a ieșit foarte interesant, uite, un bărbat. Deci, dacă ești femeie, poate tu ai nevoie de un bărbat puternic. Dacă ești bărbat, ți se cere să-ți vezi puterea ta interioară și să acționezi. Să rămâi ferm, precum muntele, da? Nimeni și nimic să nu te miște din loc. Să iei o hotărâre în acest sens. La baza acestui pachet avem clar o schimbare, da? Care ține de o relație în care fie sunt probleme, fie discutăm despre o gelozie care poate să apară sau despre o tentație foarte mare pe care cineva o are. Mai extrag câteva mesaje din acest oracol. Au vrut să iasă doar două și avem în primul rând Zodia Scorpion pentru cineva cu mesajul tranziție, schimbare. Apoi avem Uranus cu noutăți, surpriză. Dragilor, este clar aici vorba despre niște schimbări majore, atenție, care fie au început deja în viața ta, dar tu nu știi exact cum să manageriezi situația, poate nu înțelegi ce ți se întâmplă, iar în alte cazuri este vorba despre ceva ce își face, e clar aici, intrarea în viața ta, dacă nu și-a făcut-o deja, în urma unei invitații, în urma unei vești, și aici clar apar schimbări majore. Dacă ești bărbat, vezi că tu ești persoana care inițiezi situația, iar dacă ești femeie, este un bărbat aici
da, care inițiază situația. Iar ultimul mesaj pentru tine este o companie plăcută cu luna septembrie. Aici poți avea legătură cu zodia Fecioară sau zodia Balanță și de asemenea văd numărul 9 foarte puternic pentru tine, care înseamnă un apogeu, care înseamnă un final, da? Ceva ce este aproape de final, ceva diferit. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să-mi lași un comentariu, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, abonează-te canalului, sunt funcții gratuite pentru toți. Iar dacă vrei să-mi susții activitatea, dacă vrei să mă ajuți într-un anumit fel, apasă butonul de mulțumire sau te poți alătura canalului, aceste funcții nu sunt gratuite. Deci, cum simți tu? Chiar și dacă distribui videoclipul, eu sunt mulțumită. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de niște momente în viață de unicitate și de schimbare și chiar îți doresc să te deschizi în fața schimbărilor, pentru că văd clar aici că ceva este în schimbare. Te îmbrățișez cu drag și nu uita că schimbarea începe cu tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Vom lua în primul rând mesaje din partea oracolului șamanic. Este un oracol foarte drag sufletului meu. Hai să vedem ce mesaj avem în acest moment pentru tine, ce trebuie tu să cunoști, ce dorește universul să știi. Wow! Călărețul. Este un moment de schimbare și pentru tine. Avem numărul 3, foarte important, 30. Deci aici tu afli o informație foarte importantă. Afli o informație foarte importantă pentru sufletul tău, care te va ajuta extraordinar de mult. Ești în căutare de informații, ești în căutare de oameni, deci poate cauți pe cineva sau îți cauți pasiunea. Văd un drum sau o veste pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești. Au mai ieșit două mesaje pentru tine foarte frumoase. Și avem mesajul revelație. Numerele importante 5, 7, 12, 3, din nou, deci se accentuează acest mesaj, și 57. Culoarea verde foarte puternică, deci ți se cere aici să îți asculți intuiția, da? Să vezi, da, care este primul gând care îți vine când te gândești la o persoană. Care este primul gând care apare, da, sau prima senzație atunci când intri în contact cu niște noutăți. E ca și cum nu știi încotro te îndrepți, dar tu simți acolo că e nevoie să mergi spre o anumită direcție. Următorul mesaj pentru tine este o oglindă și spune despre a sublima ideea aceasta de ego. Numerele importante 5, din nou, 8, 13, 4, 58. E nevoie să spargi acea parte din tine care nu te lasă să evoluezi. Așa simt aici să transmit pentru cineva anume. E nevoie să te eliberezi. Da? Avem un cactus. Da? Uite, tu ai aici foarte multe resurse, ai foarte multe lucruri. Doar că simt că e ca și cum îi îndepărtezi pe ceilalți cu spinii pe care tu îi ai, sau nu știu, spini. Ai fost rănit, ai fost rănită. Și acum îți este dificil să mai lași pe cineva să mai vină în viața ta. Da? Numărul 29 pentru cineva. E nevoie să treci de chestia asta personală și să alegi ceea ce rezonează cu tine. Dar
simte aici din nou că, uite, culoarea verde este importantă. Deci iubirea față de tine, iubirea față de ceilalți, nu e suficient să te iubești pe tine, e nevoie să le și arăți celorlalți, da? Prin fapte, prin vorbe, prin gesturi. Hai să vedem ce spune tarotul, care sunt mesajele pentru tine din partea tarotului. A ieșit primul mesaj, s-a întors și este o arcană majoră, este cea mai pozitivă arcană majoră din tarot, deci mai bine de atât nu are ce să fie. A ieșit a doua arcană majoră, care este arcana schimbărilor, și au mai ieșit două cărți și mă opresc aici. 6 de monede avem la baza pachetului și 3 de cupe, 9 de foc. Sunt aici că tu e nevoie să oferi, dar și să primești. Deci, pe cât vei oferi, pe atât vei primi. Iubire, respect, abundență, energie pozitivă. Unii văd că sunteți prinși cu niște bani sau cu niște datorii în perioada asta. Poate aștepți un cadou sau vrei să faci o donație. Ai două bucurii sau îți vin două bucurii în viața ta. Avem prima arcană majoră, spuneam eu, arcana majoră, soarele, o conexiune cu zodia Leu pentru unii dintre voi. Cartea asta îți spune despre faptul că ceva se clarifică în mintea ta și fiind și turnul, din nou se accentuează acest mesaj de a sublima ideea de ego. Adică una e să ai încredere în tine și alta este, da, să crezi că doar tu ai dreptate. Da? Însă, cu siguranță sunt foarte puține cazuri, da, printre cei care urmăresc această filmare. Poate este vorba despre a te iubi mai mult sau despre a arăta care este strălucirea ta. Poate este vorba despre a extinde această strălucire pe care tu o ai, pentru că această combinație pe mine mă duce cu gândul la formarea unei supernove, da? La explozia unei stele. Poate ai ajuns la un anumit nivel și vrei să te transformi, vrei să te schimbi, vrei să schimbi ceva în jurul tău. Văd niște schimbări care țin fie de un șef, de o instituție financiară, o relație. Dar turnul și soarele, să știi că mai reprezintă și un adevăr care iese la suprafață. Apoi, avem aici 7 de monede, 8 de monede, din nou planul material care se activează. Deci, ție poate ți se transmit multe semne în planul material. Da? Aștepți ceva, te uiți spre ceva care crește. Vrei să investești în ceva, vrei să reiei niște proiecte sau să reiei un anumit mod prin care tu te-ai manifestat. Da? E ca și cum ai avut o idee, ai vrut să faci ceva și ai lăsat acel lucru în urma ta. Poate ai renunțat din diferite motive. Wow! Au ieșit două mesaje. Primul vorbește despre inocență, despre acel moment în care tu îți vezi viața precum un basm și este important, da, să trăiești în această energie de basm, adică să ai curaj și să fii bun atât cu tine cât și cu ceilalți. Da? E importantă și a doua parte, cu tine și cu ceilalți, în mod egal. O noutate plăcută văd aici care apare, poate un mesaj, un apel telefonic, un e-mail, o veste foarte bună care apare pentru tine. Și mai simt aici să-ți transmit că este vorba despre poate și acel moment în care tu poți să cunoști pe cineva. Eu văd aici clar schimbarea și cu turnul. Da? Turnul vorbește despre schimbare și avem, uite, cartea copilului care și el vorbește despre un nou început. Da, nu știu ce a transmis pisica, dar s-a uitat în ochii mei și a transmis ceva. Mai iau un singur mesaj. Poți să cunoști o nouă persoană. Primești o veste de la un copil. Bun, deci este ceva foarte benefic pentru tine, ceva ce ție îți aduce recunoștință, putere, iubire.
plăcere. Și avem cartea banilor, cartea abundenței și cartea strălucirii din punct de vedere profesional sau oficial. O femeie are un rol important în viața ta, asta dacă ești bărbat, iar dacă ești femeie, vezi că tu ești persoana care ia atitudine în această situație. Și este vorba despre a închide ceva, despre a pune capăt la o situație legată de o persoană din jurul tău. Pentru că e ceva vechi, da, care a ieșit la suprafață. Să vedem în continuare niște mesaje bonus pentru tine. Acestea sunt. Primul este primăvară, deci anotimpul de primăvară, care reprezintă schimbare, care reprezintă acel moment în care natura reînvie la viață, deci cam așa și pentru tine. În sfârșit începe să răsară soarele, în sfârșit florile, realizările încep să se vadă în viața ta și avem ca și mesaj noutate la drum lung. Adică primești o veste de la un drum lung sau poate e ceva legat de zona internetului pentru unii. Se reaprinde o relație, poate, sau cunoști pe cineva. Apoi avem ziua de marți, foarte importantă pentru cineva. Planeta Marte, simt aici, deci o conexiune poate cu un berbec, cu un scorpion și avem mesajul intrigi între femei. Iar ultimul mesaj pentru tine este numărul 2, foarte puternic, cu mesajul pace. Deci tu vei reuși să faci pace, vei reuși să te liniștești, vei reuși să te simți bine. Poate este vorba despre o situație conflictuală legată de niște femei din viața ta. Mai vreau un ultim mesaj și au ieșit două. Primul este căsătorie, familie, deci poate este vorba despre ceva tensionat privind viața ta privată. Și avem zodia Rac pentru cineva. Iar ultimul mesaj este te caută, deci cineva te caută, cineva îți dă mesaj, cineva vrea să reia legătura cu tine și avem inițiala C pentru cineva, nu? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să-mi lași un comentariu, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel îmi poți mulțumi pentru aceste informații. Eu sunt foarte mulțumită dacă faci chestia asta, iar dacă dorești mai mult de atât, poți să apeși butonul alătură-te sau poți să apeși butonul de mulțumire. Fix cum simți tu, fix așa procedezi și de asemenea chiar dacă distribui videoclipul unei persoane dragi ție sau recomanzi canalul cuiva, la fel pe mine mă ajută enorm de mult. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o perioadă cât mai frumoasă în care să ai încredere în tine și în care să asculți foarte puternic acele lucruri, da, care se petrec în jurul tău. Pentru că îți spuneam aici clar de o etapă nouă, da, care se deschide în fața ta, însă ți se cere să oferi iubire și să primești în același timp. Te îmbrățișez cu drag, să ai o perioadă superbă.